Opera Națională Română din Iași are o nouă conducere. Tenorul Andrei Fermeșanu va ocupa funcția de director general al Instituției de Cultură și îl va înlocui astfel pe profesorul Daniel Șandru, cel care a fost manager interimar din luna martie a anului trecut. Decizia a fost luată după ce Beatrice Rancea a fost pusă sub control judiciar într-un dosar instrumentat de către DIICOT pentru o pagubă de aproximativ 5 milioane de lei. Acum a sosit vremea bilanțului. Cred că am reușit, o spun fără înconjur, ca în vreme de 11 luni, să fac performanțe realmente la Opera Națională Română din Iași. Și din punct de vedere administrativ și cu ajutorul colegilor al maestrului Fermeșanu și din punct de vedere artistic. Au fost premiere în condiții de pandemie, care au fost foarte bine primite de public. Am făcut lucruri, zic eu, importante în plan administrativ, în sensul unui management colaborativ care funcționa perfect, care a mizat pe transparența decizională, care a mizat pe așezarea lucrurilor din punct de vedere legal în tot ceea ce înseamnă documente și hârtii. După aproape un an de colaborare fructuoasă, Daniel Șandru vorbește despre continuitate când îi lasă locul celui care până săptămâna aceasta a ocupat funcția de director artistic al Operei Naționale Române din Iași. Operei Naționale Române din Iași trebuie să îi fie acordată o șansă din perspectiva spiritului tânăr. Opera nu se poate întoarce în trecut, opera trebuie să privească spre viitor. Pentru că dacă îmi dați voie, cea mai mare provocare a unei instituții de spectacol, așa cum este și Opera Națională Română din Iași, este aceea de a-și crea un public tânăr pentru viitor. Ori asta o poate face doar un spirit tânăr, așa cum cred că este, nu doar, sper eu, pentru un interimar, ci și pentru o continuitate pe termen mai lung, tenorul Andrei Fermeșanu. Andrei Fermeșanu are planuri mari pentru Opera Națională Română din Iași și promite publicului că instituția va fi din ce în ce mai prolifică. Vă asigur că îmi voi folosi toată energia, în primul rând pentru a nu dezamăgi, iar apoi pentru a păstra și a spori nivelul artistic ridicat al operei prin producții valoroase și prin distribuții de anvergură. Sunt absolut convins că în următoarea perioadă publicul va avea suficient de multe motive ca drumurile să ducă spre operă, pentru că vom avea premiere importante, vom avea spectacole mari, așa cum i-am obișnuit de mult timp pe iubitorii de operă, cu invitați dintre cei mai buni, dintre cei mai cunoscuți și, în general, acel nivel de performanță cu care i-am obișnuit pe toți va rămâne constantă activității noastre. Numirea lui Andrei Fermeșanu în funcția de director general al Operei Naționale Române din Iași a fost făcută pentru o perioadă de 90 de zile de la data intrării în vigoare.